Salutare tuturor! Numele meu este Gabi și astăzi vă voi prezenta un tutorial în Blender. Blender este un software de open source. Nivelul lui este mediu spre avansat, așa că încercați să țineți pasul. Tutorialul va fi alcătuit din două părți. În prima parte vom modela clădirile respective și le vom da câteva materiale de referință, iar în al doua parte a tutorialului vom aplica texturi și vom face un pic de compozitare. Vom încerca să reproducem această poză. Trebuie să menționăm că versiunea de Blender pe care o folosesc este 2.7. Încercați să aveți aceeași versiune pentru că sunt câteva opțiuni pe care nu le veți putea folosi în versiunile anterioare. Vom începe prin a crea un nou proiect, Ctrl-N, shortcut. Ștergem cublul implicit cu Delete sau X. Șapte, Top View, Shift A, creăm un nou plan. Tab, intrăm în Edit Mode, Ctrl-L, Loop Cut. Selectăm vertexurile de care nu avem nevoie, X, iar delete, ștergem vertexurile. Încercăm să aplicăm o subdiviziune, Subdivide. Subdivide din nou. Selectăm cele două vertexuri și E de la extruziune, extrude, după care tragem de handle respectiv în direcția Y. Extrude again. Selectăm aceste vertexuri, extrudem pe orizontală, pe axa Z, pentru a crea unul dintre ziduri. Ștergem fața respectivă. Nu-mi place lumina, o să schimbăm tipul luminii în Sun. O să o poziționăm în stânga camerei, pe direcția camerei. O poziționăm, o rotim cu R în diferite perspective, cât mai bine pentru a lumina obiectul așa cum dorim. Creștem intensitatea. Am șters fața respectivă. Intrăm în Edit Mode, Vertex Selection, Ctrl-R, Loop Cut, aplicăm o tăietură, o poziționăm
Control R din nou, aplicăm al loopcut, Control R, aplicăm câteva tăieturi, după cum puteți vedea, încercați să mă urmăriți, aici am greșit, Control R și cu scroll-ul putem crește numărul de tăieturi. Am aplicat 4, putem să le scalăm S de la scale și dacă vrem să scalăm pe o anumită axa respectivă, respectiv eu am folosit X, scale, deci S și X și tragem cu mouse-ul pentru a scala. Ok. Am încercat să scoatem în relief puțin bucăți dintr-un zid, aplica o mică bordură, să zicem așa, selectăm extrude, după care le translatăm pe Y, la fel și vom aplica aceeași metodă și pe partea de sus. Selectăm, mergem în 3, în right view, extrude, translatăm pe Y, sau G de la grab și Y. Ok, vom încerca să facem ferestrele, tot la fel, selectăm E de la extrude, pe Y, previzualizăm, selectăm o față, Shift D pentru a o duplica, după care o mutăm puțin în față pentru a avea o mai bună vizibilitate. Încercăm să creăm tâmplăria, o aplica câteva tăieturi. Nu va fi ceva foarte complicat, nivelul de detaliu nu este foarte mare, așa că vom face câteva tăieturi rudimentare, Ctrl R, vom aplica 3 tăieturi, să zicem, le scalăm pe X, vom crea partea de mijloc a tâmplăriei, din nou Ctrl R, scalăm pe Z, ok, aplicăm o tăitură în partea de sus, una în partea de jos, mă rog, nu trebuie să fie foarte precis. V-am menționat faptul că nivelul de precizie nu este foarte ridicat, așa că nu trebuie să fim foarte preciși în modelare. După ce am făcut parte din fața tâmplăriei, dacă mergem cu mouse-ul pe un vertex și apăsăm L, Link, Selection, mergem în lateral și extrude și translatăm pe Y. L pentru a selecta toată tâmplăria și o mutăm înapoi în locul ei. Din front view Shift D pentru duplicare, o mutăm în poziția următoarei ferestre. Nu trebuie să fie foarte precis. Verificăm, inspectăm de fapt modelul pentru a observa eventualele neconformități. Tab pentru a intra în Object Mode. Dăm o randare, o previzualizare de fapt. Arată ok. Intrăm iar în Object Mode. Cred că intensitatea luminii de la respectivul back sau sun, ce e,
este cam mare, am mai micșorat puțin intensitatea. Mă rog, lumina finală nu va fi aceasta, dar o vom folosi doar pentru previzualizare. Intrăm iar în edit mode, tab, shortcut, Shift S de la Snap, am dat cursor to selection, Shift A pentru a adăuga un nou obiect, am dat un cilindru, din opțiuni bifăm nothing la cap fill, să nu fie capetele să nu fie pline, cum ar veni. Îl scalăm S. Încercăm să facem o balustradă. Asta va fi balconul, să zicem. Cum am menționat și mai devreme, nu voi menționa de fiecare dată fiecare shortcut-uri, se presupune că se știe, se știu. Nivelul tutorialului fiind mediu, se presupun că noțiuni de bază de mișcare în spațiu 3D și anumite shortcut-uri sunt știute. Dacă doriți un tutorial de nivel introductiv, vă rog să dați subscribe și să lăsați comentarii. Îl voi face cu plăcere. Sunt tutoriale pe net, de asta am și hotărât ca nivelul acest tutorial să nu fie chiar introductiv, pentru că ar trebui, m-aș fi repeta cu munca altor oameni care au făcut deja acest lucru. Am Shift, am duplicat acest cilindru, încercăm să-l poziționăm, Shift din nou, Shift D, încercăm să le poziționăm echidistant, aceeași distanță între ele, cât se poate, nu trebuie să fie foarte precis, le mai bibilim după. Shift am adăugat un plan, R pe Y, pe X, 90 de grade, după care S scalăm. Acesta va fi un panou de sticlă pe care va îmbrăca de fapt balconul și va fi integrat între aceste balustrade. Încercăm să-l scalăm în așa fel încât să încapă 3 astfel de pe panouri. L-am duplicat de 2 ori, după cum ați văzut. Încercăm să repoziționăm balustradele. Cu mouse-ul, dacă mergem deasupra unui vertex și apăsăm L, e shortcut-ul de la Link Selection, va selecta tot ce e conectat cu acel vertex. Direct conectat. Încercăm să le poziționăm cât mai corect, să spunem, cât mai corect vizual. Oarecum nu trebuie să fie foarte precisă, nu este o modelare foarte precisă. Scopul acestui tutorial nu este de a modela un obiect complex de precis, ci de a ne obișnui oarecum cu această manieră de modelare și de vizualizare. Shift D, rotim pe X90, pe Y, scuze. Z pentru a intra în wireframe mode, pentru a selecta și vertexurile din spatele modelului
foarte important, pe care le repoziționăm. B de la Box Selection pentru selectarea tip box. Mă rog, sunt mai multe tipuri de selecție, nu o să intru în detalii. Mă gândesc că aceste shortcut-uri și metode sunt deja cunoscute. Am duplicat, am extrudat de fapt capătul balustradei, aceste bucăți de balustradă, după care am rotit-o în jurul axei Z cu 45 de grade, după care am extrudat-o din nou, iar am rotit-o în jurul axei Z cu 45 de grade, încercând să le repoziționăm pentru a da o formă cât mai naturală și mai corectă. Încercăm de fapt să facem un unghi de 90, dar, mă rog, pentru dacă am dorit ca această tranziție să fie cât mai frumoasă, să zicem, ar trebui să avem mai multe tăieturi, dar pentru scopul acestui tutorial eu zic că e ok, nu o să intrăm în foarte multe detalii. Selectăm cu Alt-Shift click dreapta pentru a selecta un edge, extrudem, facem același lucru și în partea cealaltă. Ups, avem un vertex care a luat o razna, îl corectăm, Alt-Shift click dreapta, selecția, extrude, rotate around Z, minus 45 grade, ok, pe care poziționăm. Ok, eu zic că e ok. Extrudem again, rotim iar around the Z la 45, la minus 45, pe care le poziționăm. Scuze, am nevoie de cafea. Ok. Mutăm selecția făcută să extrudem și bucata asta cum am făcut în partea cealaltă. Încercăm să le dăm cam aceeași lungime. Mă rog, nu e foarte important pentru că această bucată va fi deja în balcon. Nu știu cât de mult se va vedea. Arată ok. Mutăm panourile acestea în dreptul balustradei. 1 front view. Să încercăm să le scalăm pe Z. Scale Z. Ok. Le poziționăm cât de cât să fie ok. Apăsăm, mă rog, previzualizăm cu scroll-ul apăsat și 3 din right view, extrudăm, îi dăm un pic de profunzime panoului. Va fi un panou de sticlă, cum am menționat. Zic că arată ok. Încercăm să copiem partea de deasupra balustradei și să o duplicăm pentru a o muta în partea de jos, Shift D, după care o mutăm în jos. Ok. Eu zic că arată cât de cât ok.
selectăm un panou cu L, Shift-D, îl duplicăm, o rotim pe Z90, îl mutăm pentru a fabrica și bucățile din lateral. Ok. Shift-D din nou pentru a face și partea cealaltă, panou din partea cealaltă de fapt. Mai apăsăm din nou pentru a ieși din wireframe mode. O previzualizare, o randare. Ok, eu zic că arată ok. Intrăm înapoi în solid mode. Solid view de fapt, cred. O să încercăm să dăm un modificator, mirror, oglindă pe X. Ok, încerc să mă gândesc cum să modelez de fapt cealaltă parte de zid. Cred că v-ați dat deja seama, voi folosi modificatori pentru a crea. Voi încerca să fac un etaj, după care o să-l aplic un modificator array pentru a crea câte etaje doresc. Am sărit peste câteva etape, observați că mai am o fereastră aici, nu o să mai arăt modul cum am creat-o, cred că v-ați prins și voi. E o manieră, dacă vreți să faceți ok, dacă nu puteți să o lăsați așa. Am aplicat un modificator pe Y, i-am dat apply, selectăm bucata din spate, o translatăm sau o mutăm pentru a crea partea din lateral a clădirii, colțul de fapt. Ne trebuie un colț de clădire, o amprentă de fapt, încercăm să o poziționăm cât mai corect. Ok, eu zic că am poziționat-o destul de ok. Încercăm să mărgim vertexurile care se unesc. Selectăm prima oară vertexul pe care vrem să-l mărgiuim, după care celălalt ne vrem și Alt-M, merge at last. Ok. La fel pentru toate vertexurile de pe această linie. Click dreapta, select Shift, Alt-M, merge at last. Ok, am mergiuit toate vertexurile care ar trebui să fie unite. Am unit de fapt pereții, să zicem așa.
Nu sunt două entități separate, cum ar fi acum dacă apăsăm L pe unul dintre vertexurile de pe zid, va selecta tot. Asta a fost și scopul. Încercăm să unim colțul de sus. Am selectat cele două vertexuri, le extrudăm. Încercăm să le aducem la limita exterioară. Le poziționăm. După aia, din perspectivă, încercăm să le creăm fețe. Cu cele două vertexuri selectate, selectăm în continuare și apăsăm F de la face. La fel pentru toate fețele care nu au fețe deocamdată. Selectăm F, face. În face mode, mergem în face mode și o să ștergem X, delete faces, X, delete faces. Selectăm fețele din interiorul zidului, fețe care nu și-au rostul pentru că nu o să se vadă niciodată. La fel și pentru partea de jos, intrăm în vertex mode. Selectăm cele două vertexuri. În unul din front view extrudăm, translatăm, ok, creăm fețe, selectăm F, Z, wireframe view, F, selectăm, click dreapta F, în face mode, selectăm fețele din interior, X, delete faces, X, delete faces. Ok, și am unit cele două bucăți, să zicem. Arată destul de ok. Inspectăm obiectul pentru a nu avea neconcordanțe, găuri sau, eu știu, nealinieri. Ok. Shift S, cursor to selected, Shift A, plane, creăm un plan. Încercăm să facem pardoseala etajului. În edit mode încercăm să o scalăm în conformitate cu mărimea bucății de etaj. Ok. O mutăm un pic pe Z. Ok. Inspectăm modelul. Eu zic că e ok. Eu zic că suntem gata pentru modificatori. Mirror pe X. Avem jumătate de etaj.
Aplicăm încă un mirror, dar nu pe X, ci pe Y și voilà, avem un etaj. Render view, previzualiza, muzica arată rezonabil, nu foarte bine, nici foarte rău. Mai aplicăm array-ul care ne va crea numărul de etaje, nu pe X, ci pe Z, normal. Ok. La count, dacă adăugăm numărul de array-uri, 11, să vedem un previzualizat o randare. Ok. Mai adăugăm câteva etaje. Nu sunt mulțumit de numărul de etaje. 16. Am uitat să dăm clipping la mirror modifier. Nu cred că e nevoie să vă spun ce face acest clipping. Nu este subiectul acestui tutorial. Repet, dacă aveți nelămuriri sau doriți un tutorial concentrat pe un anumit subiect, lăsați-mi subscribe, lăsați-mi comentarii și voi încerca să vă ajut cu tutoriale sau, eu știu, cu sfaturi, cu informații. Voi crea plafonul de deasupra balconului, să zicem așa, plafon, nu știu dacă e corect. Selectăm vertexuri F. Aceeași metodă, singura metodă care știu eu. Ok. La fel și pentru extrudem, pentru a-l aduce la nivelul balconului de jos, părții din balcon de jos. Ok, încercăm să le aliniem cât de cât pentru a nu avea neconcordanțe când aplicăm array-ul. Încercăm să luăm o referință, să zicem aici. Aliniem și partea de jos. Selectăm vertexurile și le tragem pentru a se alinea cu partea de sus. Repetăm metoda și pentru celălalt balcon. Asta e. Am aplicat deja mirror modifier-ul. Selectăm F. Selectăm F și creăm și partea din față. F, create face. Acum din 1 front view încercăm să o extrudem. Extrude, pe care o mutăm pe X. Mai față, cred, nu? O pătrățică. Să fim siguri. Da.
B, box selection, ups, nu eram în wireframe, Ctrl Z, undo, Z pentru wireframe, selectăm box selection, B, după care o aliniem cu partea de sus. Când apăsăm acest ochi, probabil v-ați dat seama, dacă nu știți, vă spun, cu ochiul selectat, vedem în 3D Scene array-ul aplicat. Când ochiul nu e apăsat, el se va randa, dar nu va putea fi vizualizat în 3D Scene, în scena 3D. Ok, previzualizăm clădirea, începe să capete formă, chiar are formă, încercăm să descoperim neconformități, neconcordanțe, nealinieri. Încercăm să aplicăm un material. Pe meniul de materiale, pereți, îi dăm un nume, dăm și o culoare. Ups, schimbăm motorul de randare, trecem în Cycles, Use Nodes, rămân pereți, selectăm un maroniu, un crem, nu știu care e culoarea, care e numele culorii, exact, maroniu, maro. Ok. Încercăm să creăm un material și pentru geamuri. Ok. Selectăm geamurile. Click dreapta, Shift apăsat pentru selecție multiplă. Acolo avem două fețe, deci va trebui să... Ups. Scuze, sunt puțin răcit. Undo, Ctrl Z. L pentru a selecta și toate părțile care fac parte din respectivul panel de sticlă. Încercăm să selectăm toate părțile pentru a crea un material specific selecției. Facem acest lucru și pe partea asta. Selectăm L, click dreapta, click dreapta, click dreapta și acest panel. Ok, am selectat toate părțile din sticlă. Mergem în meniu de, apăsăm semnul de plus, New, îl numim Geam. Nu uitați butonul Assign. Și ce material credeți că punem? Glass, normal. Îi dăm o tentă ușoară de albastru. Ok. Și să vedem cum arată în pre-render. Voilà. Începe să arate a bloc. Cred. Ok. Intrăm în solid mode iar. Să încercăm să dăm un material și pentru balustradă.
Tot la fel cu mouse-ul pe un vertex. Apoi apăsăm Link Selection. Cred că e denumirea exactă, nu sunt sigur. Nu funcționează întotdeauna, trebuie să mai mutăm mouse-ul. Ok. Mergem și la cealaltă balustradă. La fel. Exact ce vă spuneam, nu merge întotdeauna. Trebuie să încercăm diferite puncte. Ok. Nu știu dacă funcționează doar pentru numai pentru vertexuri, cât și pentru edge-uri, pentru margini, să le traducem grosolan în românește. Ok. Am selectat balustrada. Aceeași tehnică plus new, denumim materialul balustradă. Materialul, tipul de material va fi glossy, culoarea o tentă de gri. Ok. Și în pre-render. Ok. Aha, exact ce vă spuneam. Assign, butonul magic pentru a-și lua materialul. Dacă mergem pe roughness, îi dăm roughness-ul cam punct 2. Eu zic că e ok. Inspectăm clădirea. Ok. Încercăm să punem un background pentru world. Un sky texture, unde e în surface, nu surface. Cred că în color, da. Color, sky texture. And voilà. Observați că pe părțile din sticlă se reflectă cerul. Materialul glossy nu poate fi folosit dacă nu are ceva care să reflecte, cum ar veni. Încercăm să dăm o randare. Încercăm să poziționăm camera într-un unghi cât mai bun sau cât mai potrivit pentru ceea ce vrem să facem. În poza de referință, camera așezată într-un unghi contrablonjat, să folosim un termen din televiziune. Vom aplica un punct la care camera să uite, adăugăm un empty, shift A, empty în object mode, selectăm camera, după care obiect, empty-ul și control T, dump track constraint. Ce face acest constraint? Face un singur lucru. Mă rog, face mai multe lucruri. Nu lasă camera, de fapt, camera se
se uită tot timpul la acel punct. Avantajul acestui constraint e că putem să-l rotim. Putem să rotim camera, însă unghiul de vizualizare va fi tot timpul către acel punct. Un tool foarte util, zic eu. Și am observat o neconcordanță, cred, între dar să lăsăm mai târziu. Acum să aplicăm un material, de fapt, pentru tâmplăria de la geamuri. Selectăm geamurile, aceeași metodă, cu mouse-ul peste L. Nu vrea să-l selectez. Nu vrea să fie selectat, de fapt. L. Ok. Avem toate tâmplările selectate. Mergem în meniu de materiale, New, tâmplărie, Assign. Ok. Și pentru acest material voi intra în Node Editor, pentru că vreau să folosesc o mixtură de materiale, să spunem, de shadere. Puteam să-l facem și din meniu, dar o să vă arăt cum se face și din Node Editor. Shift A, Shaders, Glossy Shader. Aplicăm aici o pre-randare pentru a vizualiza ceea ce încercăm să facem, să combinăm două materiale, un material glossy cu un diffuse. Shift A, Shaders, Mix Shader. Este unealta de mixare, să spunem. Ok. Factorul cu care le mixăm. Aici încercăm să și vedem ceea ce o să leg fața pe care bate lumina, să spunem. Ne apropiem cât mai mult de templărie și ne jucăm cu factorul de mixare, să spunem. Cât proporția, de fapt, cu care cele două materiale sunt mixate, să spunem. Ok, eu sunt mulțumit de cum arată. Vă repet, pentru scopul acestui tutorial și pentru scopul acestui proiect nu e modelare, mă rog, dacă analizăm poza de referință, dimensiunea geamurilor nu este foarte mare, așa că nu contează foarte mult materialul pe care îl aplicăm. Ok, observăm că este o gaură între etaje, o neconcordanță aici. Încercăm să o remediem din remodifier. O să încercăm să micșorăm factorul cu care cele două, de fapt, cu care se aplică etaj peste etaj. Foarte important de menționat, Blender-ul nu-și face autosave, deci ar trebui să vă creați un tic din a salva în continuu, pentru că Blender-ul ține să se blocheze sau să se închidă, să crape, într-un cuvânt. Deci nu uitați, cât de mult posibil salvați. Ok, am dat un render. F12, shortcut pentru render, pentru still render, nu pentru animation render.
Cam asta a fost. Ne vedem la următoarea parte a tutorialului. Toate cele bune!